Da, haideți să aflăm împreună, presupun. Ce dimensiune e asta? Băi, eram pe serverul nostru mai devreme. Dacă ne jucăm așa, nu o să supraviețuim în baza asta. Mariusica, cred că am găsit șeful Dovleac de care zicea. Astăzi, pe serverul meu de Minecraft Burger SMP, am fost teleportat într-o dimensiune ciudată. Stați până la final să vedeți cu cine m-am întâlnit acolo, ce iteme ciudate am găsit și cu ce monștri a trebuit să mă bat ca să scap din dimensiunea ciudată. Nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți să vedeți seria asta postată zilnic și un follow pe Instagram ca să apăreți chiar acum pe ecran. Eu vă las cu clipul, vizionare plăcută! Astăzi, fraților, am deschis și eu calculatorul și am zis: ia frate, hai să intrăm și noi pe serverul nostru, pe Burger SMP, să vedem ce se mai întâmplă, pentru că prietenii mei mereu pun ceva la cale, mereu se întâmplă ceva interesant pe server. Hai să vedem ce mai fac prietenii mei astăzi. Și din păcate nu e niciun prieten de-al meu online. Deci mi-am luat o mare, mare țeapă. Dar am zis: bă, știi ceva? Ar trebui să intre cât de curând, că de obicei prietenii mei intră pe la ora asta, așa că bă, hai că mai stau eu pe aici pe server să pierd timpul așa de unul singur. Aveam o pizza în inventar, am zis că o pun aici să o mănânc, nu știu ce, încă nu mi-e foame. Și când să mă pun și eu la masă să stau pe aici, am observat ceva destul de ciudat. Nu știu dacă îl recunoașteți sau dacă vedeți ce văd și eu sau sunt doar nebun, dar cred că este David Dovleacu în fața casei mele, cel care a făcut concursul ăla de Halloween, știți voi, care apare doar de Halloween. Și gen, nu știu de ce este în fața casei mele sau ce vrea de la viața mea, dar am zis: bă, hai să dau drumul la filmare, să vedem împreună ce vrea de la mine, pentru că bă, nu știu ce ar putea să fie, sincer. Adică sper să vină și să-mi zică: bă, știi ceva, meriți mai multe bomboane de la concursul ăla, pentru că te-ai descurcat foarte bine și n-a fost corect. Că altceva nu știu ce poate să fie, dar da, haideți să aflăm împreună, presupun. Și apropo, fraților, înainte să mergem să vedem ce vrea David Dovleacu de la noi, voiam să vă readuc aminte de merch-ul nostru de pe lucaluc.ro. Primul link în descriere îl aveți dacă vreți să vă luați și voi un ghiozdan sau poate un penar sau poate un tricou sau un caiet din ăsta foarte șmecher pentru școală de mate sau română sau chiar și plușul ăsta care este un cățeluș foarte, foarte drăguț. Eu acum am hanoracul din colecția asta nouă pe mine. Colecția asta nouă e cu mine și cu Ana la școală. Chiar e destul de șmecheră, sincer. Chiar mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit modelul. Și vreau să vă reamintesc, dacă vreți să vă luați ceva, aveți primul link în descriere. Acum, haideți să mergem să vedem ce se întâmplă, că sunt destul de curios, sincer. Și voi sunteți curioși, cel mai probabil. O, te salut, David Dovleacu. Bă, de cât timp nu te-am mai văzut, dar ce faci pe aici? Efectiv, eu doar voiam să ies la o plimbare și te-am văzut aici în fața casei mele, random, adică nici nu te-am observat până acum, efectiv te-am văzut acum când am ieșit pe ușă, gen. Care e faza? Ce te aduce pe aici? Livrare specială pentru domnul Burger? Cum adică asta e livrare specială pentru mine, gen? Ok, dar ce este mai exact livrarea asta? Că eu nu am comandat nimic, sincer. Este ceva special doar pentru tine, pentru că ești preferatul meu de pe server. Ah, hai bă, David, că mă faci să roșesc acum. Am încredere că poți să te descurci cu asta, să mă descurc cu asta, dar e doar un pachet, adică ce... Bă, sunt foarte confuz, ok? Nu poți să-mi spui pur și simplu ce este, pentru că nu știu ce să zic, adică eu n-am comandat nimic și mi-e cam frică așa de chestii din astea random, să mă descurc. Cum adică să mă descurc? Că nu înțeleg. Doar ai încredere și simte spiritul Halloween-ului? Deschide cutia acum! Ok, nu trebuie să țip la mine. Bine, bine, am încredere în tine, David, și o să deschid cutia chiar acum, cred. Bă, încă mi-e puțin frică, dar bine, bine, David, ok, ok. Ceva special, trebuie să mă descurc cu chestia asta, nu știu ce este. Fraților, urați-mi baftă că nu știu ce mă așteaptă aici. Bă, frate, ce a fost what? Ce e chestia asta? Unde sunt? Ce? Bă, Mariusica? Mă, ce? Bă, ce se întâmplă, bă, aici? Unde suntem? Păi, unde suntem? Tu erai deja aici. Și la tine am venit cu cutia magică? Mă, ce? Stai puțin. Și la tine a venit ăla, cum îl cheamă, David Dovleacu, cu cutia aia și ți-a dat cutia cu pachetul și ți-a zis de pachet. Bro, mi-a zis că este un pachet special pentru mine. Eu credeam că e, nu știu, că îmi dă foarte mulți bani sau ceva de genul. Ce sunt chestiile astea? Bă, Mariusica, stai așa, că tu erai aici dinaintea mea. Ce se întâmplă? Poți să-mi explici un pic? Mă, ce chestia asta? Da, e perfect, asta aveam nevoie. Nu știu ce se întâmplă individul ăla. Doamne, l-am văzut și eu pe ăla când am venit aici. Ok, da, arătăm foarte bine, Mariusica, e perfect, nu știu de unde l-au luat astea, dar...
Da, hai să vedem care e faza, presupun. Dar cum? Bă, stai așa, de ce nu ne-a luat pe toți măcar? Sau de ce nu ne-a zis, bă, uite, veniți încoace că nu știu ce. A venit la noi acasă și ne-a băgat în cutie? Poate Ana nu era online. Doamne ferește. Salut, mă, cine e asta? Bă, ai găsit baza secretă ascunsă în pădurea întunecată? Ce, mă, ce zice, mă, ăsta aici? Mamă, vorbește și în engleză. Baza asta are totul și o să te descurci să faci survival în ea. Dar n-am nevoie de o bază, ci că explorează și fă-ți casa aici. What? De ce să fac casa aici? Mamă, și că intrarea e secretă. După ce intri înăuntru, să închizi ușa după tine. Mă, ce a dispărut? Da, Mariusica. Da, cred că asta e intrarea. Ceva spune că chestia asta de aici ar trebui să fie intrarea în bază să... Mariusica, uite în spatele tău. Mariusica, tu vezi asta? Doamne. Mă, ce bază e asta, frate? Unde am nimerit? Ce dimensiune e asta? Bă, eram pe serverul nostru mai devreme. Bă, cred că nu vreau să mă duc acolo, gen. Bă, Mariusica, tu chiar vrei să mergem în chestia asta? Hai, bă, Doamne ferește, n-are nicio treabă al meu. Se duce în baza, dovleac secretă, ești nebun? Oh my god, wow, stai. De aici putem să închidem. Lol, uite-te și tu că chiar se închide și se închide și de aici și din afară. Ok, da, bă, e o bază destul de secretă, dacă mă întreb pe mine. Dar totuși, ce se întâmplă? De ce? Deci, de ce suntem pe lume random cu o bază secretă? Cine era vrăjitorul ăla care vorbea engleză? Cine era, mă, prințul Angliei? Ce se întâmplă aici? Oh my god, ce, mă, baza asta? Bă, mă, rog, zic că am găsit niște chestii. Pumpkin arrow. Bă, ești nebun? Hai să le împărțim. Împărțim în două tot, ok? Ok, sabie. Bă, o să iau eu sabie, că oricum ai și tu. Ok, am luat mâncare. Poți să iei tu restul. Da. Bă, uite-l iar acolo. Uite-l acolo. Mă, ce se întâmplă? Iar e ăsta? Bă, ia, hai să mergem să vorbim cu el, că eu nu mai înțeleg. Vino încoace, vino încoace. Bă, uite altcesta aici, ești nebun? Mamă, Mariusica. Ok, știi ceva? Sunt de treabă și o să-ți dau pantalonii, dar dăm tu diamantele din ultimul chest ca să pot să-mi fac și eu ceva de diamant și restul împărțim în două. Uite, am luat câte jumătate din fiecare chestie. Nu știu de ce, dar poate o să avem nevoie de ele, știi ceva? Poate o să avem nevoie. Ia și tu ce mai e pe acolo prin chest. Ok, hai să vedem care e faza. Bă, gingelule, nu știu cine ești, dar am nevoie de niște explicații. Ce e lumea asta? Ci că am niște vești proaste. Mă, ce vești proaste? Cine ești? Al doilea și al treilea etaj au fost abandonate de ani de zile pentru că sunt posedate și bântuite. Doamne, ci că sunt spirite rele. Și... What? Da, ci că... Da, e baza ta, dar trebuie să omori spiritele rele. Mă, Mariusica, ce facem, mă, aici? Că, Doamne, mi-e rău. Deci, oficial, mi-e rău, ești nebun? Sabie. Da, cred că nu mai e sabie. Bine, mă, ține-o tu. O să iau, dar eu iau următoarele chestii. Deci, îți las și sabia și ăla, dar când o să găsesc ceva foarte șmecher, nu cred că mai găsesc. Am găsit un pickex, uite, am și un pickex. Dar vezi că avem multe chestii. Bă, hai să luăm chestii pe aici, să ne facem armuri și chestii, gen, să ne pregătim, da. Bă, stai așa un pic. Noi chiar mergem la etajul 2 și 3 care sunt bântuite, gen. Adică chiar o să facem chestia asta. Mă, uite, cărți de enchanturi. Bă, Mariusica, nu știu ce să zic de locul ăsta. Ai crafting? Uite crafting acolo. Ce ai în mână? Ce ai? Vrei cască? Bă, da, dăm orice. Merge orice. Uite, protection 4, ok. Stai așa că mai craftez eu niște chestii pe aici. Nu poți să te ascunzi. Mă, tu vezi ce scrie aici? Doamne ferește. Uite, bă, uite în cum ce stai aici. Stai că pe ăsta nu l-am văzut. Uite, mai multe diamante. Bă, suntem bine pe diamante și chestii. Bă, era încă un chest la piscină. Bă, ce chesturi ai mai văzut? Bă, fraților, noi ne-am făcut aici niște iteme și chestii. Eu sunt aproape full diamant, gen. Adică, mamă, uite, bus cu protection, gata. Păi fii atent, Mariusica, îți dau ție toate diamantele. Ia aici, fă ce vrei tu cu ele, că eu mi-am făcut chestii. Mamă, bă, deci eu zic să mai lutăm pe aici ce chesturi găsim. Și după aia, nu știu, mergem în aventură, presupun. Uite, tu ai pantaloni. Hai că iau eu pe ăștia încântați. Hai că e... Băi, vezi că e bine baza asta. Adică dacă putem să ne întoarcem cu astea pe server, dar mă cam îndoiesc că putem să le aducem pe server, sincer, că nici cu itemele de pe server n-am venit aici. Ce am găsit? Ce am găsit, al meu să fie, ești nebun? Ți-am aruncat aici chest play, dacă vrei, Mariusica. Bă, vezi că stau bine pe iteme. Începe să-mi placă baza asta. Bine, mai puțin faptul că are gen două etaje care sunt bântuite și pline de fantome. Ok, Mariusica, cred că a venit cazul să mergem la etajul numărul 2, să vedem ce se întâmplă, pentru că eu cred că avem destul de multe chestii deja. Și da, aici pe peretele se scrie că nu putem să ne ascundem, așa că nu ar trebui
trebuie să ne ascundem. Hai să vedem care este faza, presupun. Mamă, cum arată locul ăsta, uite-mi cu un gest. Mamă, ce chestii pe aici, dar mă rog, eu am, o să iau numai sabia asta. Și poțiune de viteză, strength. Ok, o să avem nevoie de asta. Mariusica, cred că am găsit de ce locul ăsta e bântuit, gen. Ok, e un creeper, dar ce sunt ăia de acolo? Ok, oh my god, ai grijă, bă, ce faci, doamne? Bă, Mariusica, dacă ne jucăm așa, n-o să supraviețuim în baza asta. Atâta zic, n-o să supraviețuim. Mamă, uite pe urâții ăștia. Bă, dă-i, dă-i pe ei. Mamă, du-te, pleacă, mă, de aici. Ambush. Mă, ce? Oh my god, au venit mai mulți. Bă, Mariusica, dă-i. Oh my god, ce se întâmplă, bă, frate, aici? Fugi. Cică, mă, what the f... Bă, uite cum se vede totul aici. Doamne, bă, Mariusica. Bă, night vision, e bun ăsta, e bun night vision-ul. Dă-l beau, dă-l, bă, Mariusica, ai grijă că vine unul spre tine. Mamă, am night vision. Bă, altă viață cu night vision-ul ăsta. Vezi că chiar văd chestia acum. Doamne, ia, cică. Mamă, fii atent, cică, pereții au ochi. Ești nebun? Bă, Mariusica, vezi că eu văd chestii, vezi că eu pot să văd chestii, că am night vision-ul. Nu știu dacă mai am o poțiune de... mai am una, uite. Ia aici night vision. Mai dau de-astea de XP, dar nu știu dacă ne ajută prea mult. Ok, acum putem să vedem mai bine, hai că e bine. Hai, vină încoace până nu expiră poțiunea, vină încoace. Bă, mai mulți din ăștia, Doamne, ferește, Mariusica, Mamă, ce se întâmplă, mă, cine trage? Ăsta trăgea urâtul ăsta? Doamne, cream că trăgea din spate, așa mi s-a părut. Oh my god, ce se întâmplă, bă, frate, aici? Da, asta e etajul, gen, de la baza noastră, ești nebun? Și că, da, e un etaj bântuit și sunt spawnere de ăștia din Nether. Doamne, ce se întâmplă, bă, aici? E baza de nebune aici? Mă, ce? What? Ce-a fost chestia aia? Bă, nici n-am apucat să văd ce se întâmplă. Bă, ce e asta? What? Se distruge cu arcul? Mă, ce? Stai. Ce e ăsta? Pumpkin bow. Stai așa. Deci arcul ăsta... Stai, ce face? Ok, Mariusica, dă-te la o parte. What? Ce tare e ăsta? Bro, ce mișto e. Wow, ok, începe să-mi placă locul ăsta. Zimte, de ăsta e enchantat, ești nebun. Uite, ia tu merele alea de aur. Și ia și pickaxe-ul dacă e. Sabia asta cred că o iau, eu o trag pe dreapta. Dacă putem să păstrăm itemele de aici, eu mă bag, ești nebun. Chiar e șmecher dacă putem să păstrăm itemele pe care le colectăm pe aici, că mi se par iteme șmechere pe care nu le-am mai văzut în lumea normală. Adică pumpkin bow care bubuie. Păi tare rău de tot, Mariusica, chiar e șmecher ce se întâmplă aici. Ok, bă, locul ăsta nu e atât de rău. Ok, tocmai am văzut un Enderman care a furat ceva și a plecat. Ok, hai să avem grijă pentru următoarele bătălii, zic eu. Da, e perfect, acum nici nu mai putem să vedem, că lumea mie mi-a expirat la Mariusica. Nu știu dacă tu mai ai night vision, dar la mine nu mai e la fel. Am înțeles, se ambush din nou. Mă, ce? Oh my god, ce e, mă, asta? Mă, cine urât asta? Pleacă-mă de aici. Hai că ne descurcăm bine, ești nebun? Chiar zic că ne descurcăm destul de ok. Bun, vezi tu ce e pe aici? Eu văd ea. Fii atent că scrie ceva aici, ci că ai grijă, că este o cameră secretă pe aici după un painting. Ok, mamă, dar stai, mă, așa nu făcusem. Uite că am niște torțe. Am niște torțe, Mariusica, plecați, mă, de aici. Pleacă, bă, de aici, ok. Stai că pun niște torțe. Unde este un painting, bro, pe aici? Mamă, niște sedăluri. Vezi că șmecher. Dar unde este? Bă, Mariusica, ce? Mamă, stai așa că Mariusica are nevoie de mine. Mariusica, aci la mine? Ce, mă, aici? Unde, ce s-a întâmplat la tine? Mă, nu mai e nimic aici. Ce, mai era cineva pe aici? Doamne ferește. Hai, bă, vină încoace că era ceva în cameră. Mamă, văd ceva acolo. Ok, Mariusica, dă-te că trag în ăștia. Dă-te că le dau. Mamă, plecați, bă, de aici, urâților. Vezi că eu trag în ei. Nu prea văd ce e acolo, dar văd că e multă lume pe acolo. Și nu știu dacă vreau să mă duc. Eu doar trag random pe acolo. Nu știu ce fac exact. Bă, vină încoace că este ceva secret după o pictură aici, dar nu știu care e pictura, bro. Unde ar trebui să... ok, Mariusica, cred că a găsit pictura, gen. Ok, ce mă, locul ăsta aici? Oh my god, Mariusica, am tras-o pe dreapta, ia tu pickaxe-ul. Îmi pare rău, dar am tras-o pe dreapta. Ia mărul enchantat. Ia uite-l pe ăsta de unde a venit, Doamne. Ia mărul enchantat. Mamă, vezi că suntem bine. Hai, vină cu acea, Mariusica, hai să continuăm să mergem. Până nu vin mai mulți moștii după noi. Mamă, vină că e... l-am vrut să-mi dau Ender Pearl în greșeală, am vrut să scot arcul. Doamne. Mamă, ce e aici, bro? Uite-te ce am făcut aici, Mariusica, efectiv. Doamne, asta am făcut cu arcul, ești nebun? Oh my god, etajul 3. Bă, mamă, cine tu trage, mă? Bă, voi n-aveți ce face, mă? Pleacă, mă, de aici.
du-te, bă, de aici. Oh my god. Deci, fii atent, etajul 3 încoace, bă. Vino încoace, vino încoace, că... Mamă, mai mulți mobi. Bă, am înnebulit, bă, nu mai pot. Bă, dar câți mai sunt, frate? Ce se întâmplă? Doamne, ferește, ce? Mamă, eu nu mai văd nimic, trebuie să pun din astea peste tot, că nu mai văd. Bă, Mariusi, că m-ai speriat, ești nebun? Vezi că era un de la care... What? Cine mă ăsta e? Oh my god, clownul din pădure! Ce se întâmplă? Mamă, să le liberăm pe Gigel ăsta. Gigele, tu ce cauți aici? Cine te-a chemat aici? Doamne, ferește. Ok. Bă, ce se întâmplă? Hai după mine. Hai că vin după tine. Stai că era să mor. Bă, deci avem armuri foarte șmechere, dar tot era să murim, ești nebun? Deci eu chiar nu înțeleg ce se... Oh my god. Unde mă duci, mă, Mariusic? Aici am bubuit eu totul. Aci, ce aci? Cheaki. A, ok, ok. Iar dă... Mamă, ce mă ăsta? Lol, ce locul ăsta? Încă ce... iau... Mamă, mamă. Bine, iau tu pe aia, că eu am luat-o pe ultima. Dar o să iau merele și totemul, pentru că ai armură prea OP, efectiv. Chiar ai armură OP, rău de tot. Mi-am luat totemul. Bun, hai vino încoace, că am văzut că e etajul 3 pe undeva pe aproape pe aici. Bă, Mariusica, dar tu vezi ce e pe pereți, frate, Doamne, deci eu nu înțeleg semnele astea, nu știu cum am nimerit aici la nebuni. Mamă, ce... Doamne, ce horror arată. Mă, cică, felicitări, ai ajuns la al treilea etaj. Cine mă ăsta? Cică, pregătește-te pentru Pumpkin Boss. Cine mă? Cică, bossul de dovleac? What? Și că trebuie să intrăm aici, să ne batem cu el. Și o să ne dea chestii bune dacă îl batem. Bă, sper că putem să păstrăm chestiile alea bune măcar. Doamne, ferește. Și a plecat acum, cică, noroc. Ce? What? Unde luăm chestia asta? Ce mă asta? Ok, Pumpkin Sword s-ar putea să... Da, s-ar putea să ne trebuiască chestia asta, gen. S-ar putea să ne ajute destul de mult. Ok, Mariusica, pregătește-te. Nu știu dacă îți mai trebuie ceva. Eu îți mai dau din chestiile pe care le mai am, le mai las aici. Hai să vedem ce se întâmplă. De fapt, stai așa să luăm astea. Stai așa că îmi las gunoaiele aici și ne pregătim pentru luptă. Ok, Mariusica, a venit momentul să batem bossul ăsta de care zicea tipul altul, care nici cu ăla nu știu care e faza, dar părea să știi ce se întâmplă pe aici. Deci ce Doamne iartă-mă, se Pumpkin Boss, ești nebun? Mariusica, cred că am găsit. Cred că l-am găsit pe... Cred că am găsit șeful dovleac de care zicea. Mă, ce chestia asta, Mariusica, ai grijă. Ai grijă, stai așa că îi dau cu asta. Mamă. Stai așa că sunt și de astea pe aici. Vezi că sunt și slime-uri. Ai grijă. Păi ești nebun, și a făcut viața, a dispărut, s-a făcut dovleac. Ce se întâmplă, bă? Doamne, stai și face viața înapoi. Sunt și slime-uri enervante peste tot, că eu nu mai înțeleg nimic. Mă, dar cum arată sabia asta? Lol, uite-te cum dau. Bă, Mariusica, că tu vezi cum atac cu sabia asta? Lol. Bă, ce animație are, ești nebun. Oh my god, stai așa că... Bă, știi ceva? Eu bag asta de... Mamă, iar... Bă, dar asta și face viața, ce se întâmplă? Stai așa că mi-am băgat... Bă, arcul nu cred că e la fel de util. Cred că cu sabia îi dăm cel mai bine. Bă, dar stai așa că sușește aici. Mariusica, tu pe unde ești? A, Mariusica, al meu, n-a avea nicio treabă, ești nebun? Ia uite, mă, el lutează. Doamne. Bă, dai, bă, pe asta. L-am bătut. GG! Bine! Mamă, ce-am primit, bă, frate? Gata, dă-le clear. Pumpkin Boots! Lol! Mă, ce se întâmplă cu ăștia? Ia! Ok, avem niște... Mamă, dar ce enchanturi au pe ei, gen. Au turns, mending, unbreaking, 100.000. Bă, ăștia și mai puternici, buți, uite cum arată. Mă, ce sunt, mă, nenorociți ăștia în picioare la mine, Mariusica? Ce-s, mă, nesimțiți ăștia? Ia uite-i. Doamne, ferește. Bă, ce a fost, frate, bătălia asta? Și-am luat diamante, multe și chestii. Stai, bă, că eu iau tot, ești nebun? Doamne, ce a fost, mă, asta? Bă, Mariusica, asta pare ultimul lucru de făcut pe aici. Adică ne-am uitat peste tot și doar asta mai este. Și aici cred că avem și niște ochișori cu care să facem portalul. Bă, nu știu, dacă toți suntem aici, hai să mergem să batem și dragonul, presupun, nu? Adică, da, sună destul de logic, ok. Ești pregătit? Hai, la 3. 1, 2, 3 și let's go! Asta nu arată ca și endul, arată de parcă m-am întors înapoi! Bă, look! Bă, Mariusica! Ce-a fost, frate, toată nebunia asta? Și ce ai acolo? Stai așa că aveam și eu ceva aici. Mă, ce-i asta? Felicitări! Ok, stai... Wow! Ok, deci am primit 64 de... Bă, ești de bun? Am primit 64 de bomboane, că am reușit să ieșim din dimensiunea aia, presupun. Bă, și totuși ce se întâmpla dacă muream acolo? Adică nu ne mai întorceam aici sau... Bă, ce-a fost toată nebunia asta? Că nu înțeleg. Cred că da. Doamne, ferește. Bă, ce-a fost asta, bă, Mariusica? Bă, măcar... Bă, și tu ai primit 64, tot 64 de bomboane de-astea? Am primit același lucru, ești nebun? Bă, ce-a fost, frate, asta? Am primit, nu știu, am primit misiune, a venit omul meu și a zis, bă, hai că vă ducem într-o...
dimensiune ciudată, vă descurcați. Doamne. Bă, ăsta cred că e unul din cele mai ciudate Halloween-uri pe care le-am trăit vreodată pe serverul ăsta în ultimele zile. Da, bă, mă rog, că ce să zic, mi-a făcut plăcere să ne batem împreună pe dimensiunea aia. Eu am nevoie de o zi liberă de la serverul ăsta. Fraților, v-am pupat și pe voi. Mie mi-a ajuns cu serverul ăsta pe Burger SMP astăzi. Cred că ne-am jucat destul sau poate nu ne-am jucat destul, că nu știu pe ce server am fost, dar v-am pupat și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!